Și acum vă prezentăm traseul nostru. Ăsta nu e traseul nostru, ăsta e Petre. Va fi puțin adrenalină. Dar nu arată așa rău. Eu nu iau pe aici. Ups! Și omul cabană. Omul nostru nu ia pe aici. El o ia pe aici. Arată mult mai bine. Foarte bine arată. Excelent. De ce nu e, mă, pe aici? E nașpa, mă, bă, ăsta e drum de picior, bă, nu e de ATV sau motocicletă. Păi pui și piciorul jos. N-ai auzit că ăsta e hard enduro? Niște țărani. Ha? Cine e hard enduro? Asta e hard enduro, frate. Ăla e hard enduro, uite acolo pe unde vine aia. Da, să o faci pe aia, mă, călă și super tare. Ha? Acolo e... Ce păcat că n-am zub la Giug. Uite oile și alea fac hard enduro. Alea se pișă pe orice gen de Se pișă pe tine până cu motorul tău. Băi, să-mi bag pula, dacă nu, mai mult stăm decât să mergem, mă. Păi da. Ai venit să mergi ca nebunul, ai venit să savurezi un pic. Da.